Oare ce mănâncă Moș Crăciun? Poate când vine data viitoare îl întrebăm. Până atunci să vedem ce principii propune o dietă de prin zona lui, dieta nordică, și dacă poți slăbi urmând acest regim. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Poate ai ghicit după nume, dieta nordică are legătură cu alimentația din țările nordice, Norvegia, Danemarca, Suedia, Finlanda și Islanda. Totuși, ea nu reflectă neapărat modul în care mănâncă în mod obișnuit persoanele din aceste țări. Așa că dacă mergi în vacanță acolo, nu te aștepta să găsești doar alimente despre care vei afla în acest clip. De asemenea, dieta nu include doar ce mâncau oamenii acum câteva secole în această zonă, ci este deschisă și către produse mai actuale, cum este uleiul de rapiță. Hai să vedem cum a apărut dieta nordică. A fost propusă în 2004 de un grup de nutriționiști, oameni de știință și șefi, cu scopul de a reduce rata obezității și a promova o alimentație cu un impact mai redus asupra mediului în țările nordice. Dieta nordică pune accent pe utilizarea alimentelor de sezon, locale, nutritive, în defavoarea celor foarte procesate. În plus, alimentele vegetale sunt o componentă importantă, astfel că poate fi considerată o dietă prietenoasă cu mediul, încurajând sustenabilitatea. Baza dietei nordice este formată de legume, în special rădăcinoase, cartofi, morcov, varză, fructe, mai ales fructe de pădure, leguminoase, mazăre, fasole, cereale integrale, secară, orz, ovăz, inclusiv pâine și crackers, nuci, semințe, pește, somon, macro și herring, fructe de mare, lactate cu conținut scăzut de grăsimi, condimente și ulei de rapiță. Se mai recomandă și ouă, brânzeturi și carne slabă de pui sau curcan, iar ocazional pot fi incluse în alimentație carnea roșie și grăsimile animale. Dieta nordică pune la colț consumul de băuturi și dulciuri cu zahăr adăugat, carne procesată și fast food, despre care spune că ar trebui evitate. Sună cunoscut? Dieta nordică este foarte asemănătoare cu dieta mediteraneană. Ambele promovează consumul de alimente locale și de sezon, au recomandări nutriționale similare și pun accent pe sustenabilitate. O diferență între cele două diete este sursa principală de grăsimi. Dacă uleiul de măsline este un fel de simbol în dieta mediteraneană, nordicii folosesc mai mult ulei de rapiță sau canola. Ambele uleiuri conțin o cantitate semnificativă de grăsimi mononesaturate și pot contribui la scăderea colesterolului rău, LDL-ul, și la creșterea colesterolului bun, HDL-ul. Uleiul de canola nu are toți antioxidanții benefici din uleiul de măsline, dar avantajul său este că poate fi folosit pentru a găti la temperaturi mai ridicate. O altă sursă de lipide comună celor două diete este peștele gras, bogat în omega-3. Studiile au arătat că dieta mediteraneană poate preveni bolile cronice, protejează sănătatea inimii și ajută la stabilizarea glicemiei. Este considerată extrem de benefică pentru protecția împotriva bolilor cardiovasculare. Și dieta nordică a fost analizată și evaluată printr-o serie de cercetări, dar este nevoie de studii aprofundate pentru a ajunge la concluzii mai solide despre efectele sale asupra sănătății. Cercetările de până acum sunt promițătoare și indică faptul că adoptarea stilului alimentar nordic este asociată cu scăderea riscului de boli cardiovasculare și diabet zaharat prin reducerea colesterolului LDL și a altor factori de risc. Și persoanele care au deja diabet sau riscă să dezvolte această boală pot beneficia de pe urma dietei nordice, arată o meta-analiză. Dar poți să slăbești cu dieta nordică? La fel ca dieta mediteraneană, dieta nordică este gândită mai degrabă ca un stil alimentar decât o dietă de slăbit propriu-zisă. Ea propune o gamă variată de alimente, nu are reguli stricte și de aceea poate fi menținută pe termen lung. Aportul de grăsimi și proteine contribuie la sațietate, legumele și fructele aduc o cantitate semnificativă de nutrienți și fibre, iar modelul alimentar propus este per ansamblu unul echilibrat. Totuși, pentru a slăbi, contează să fii în deficit caloric, pe lângă calitatea alimentelor din farfurie. Chiar dacă mănânci doar alimente hrănitoare, locale, bio, de sezon, e nevoie de un deficit caloric redus sau moderat pentru a pierde kilogramele în plus. Să mănânci conform acestei diete nu înseamnă să cumperi exclusiv produse din țările nordice, însă te poți inspira din principiile sale care încurajează consumul de alimente locale, de sezon, cu un aport considerabil de produse vegetale. Eu îți recomand să incluzi în alimentația ta cât mai des fructele și legumele preferate, alături de pește și cereale integrale. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi!